bunică cumpăra ouă dintr-un magazin alimentar, când și-a dat seama că nu are destui bani. Era imposibil să se întoarcă acasă fără mâncare, deoarece cei 5 nepoți ai ei nu mai mâncaseră de 2 zile. Avea grijă de ei de când părinții lor muriseră. Disperată, a ascuns pe furiș câteva ouă în geacă, dar în timp ce încerca să iasă, tremura de frică să nu fie prinsă. Unul dintre ouă a căzut din buzunar și s-a spart, iar casierul a observat. Ea a încercat să se explice și l-a implorat pe casier să ia puținii bani pe care îi avea, dar casierul a refuzat. Nu contează, toți spun asta doar când sunt prinși. Se numește furt, a spus acesta și a sunat la poliție. Când polițistul a ajuns și a aflat ce furase și lui i-a cerut milă, dar el a pus-o în cătușe și a dus-o la mașină. Stai aici și nu te gândi să fugi, am nevoie de întăriri, i-a spus el și a plecat. Câteva minute mai târziu s-a întors, purtând 2 plase pline cu ouă și alte alimente. Un străin care filma incidentul l-a postat online. Oamenii au fost mișcați de povestea ei și, în scurt timp, au început să curgă donații pentru bunică, destule cât să-și hrănească familia pentru ani de zile. Lasă o inimă dacă iubești oameni